la bună revedere, prieten, la momentul de poezie, întâlnirea cu numărul 772, așa cum deja știți, sunt Armanda Filipine. Am selectat alte creații semnate tot de trei autori, ca de fiecare dată triada, și am ales o coloană sonoră, iarăși am găsit un compozitor pe care nu l-am mai ascultat la momentul de poezie. Un englez care a fost și organist, dar iată, un compozitor absolut deosebit, Elias Parish Alvarez, care a trăit între 1808 și doar 1849, iată, doar 41 de ani a trăit acest minunat compozitor. Ascultăm un concertino pentru pian și pentru harf. Ce poate să fie mai frumos? E mai frumos poezia de să vedem. Primul autor pe care vreau să-l avem alături de noi prin intermediul versurilor sale este Lidia Vianu, cadru universitar, traducătoare, editoare, publicistă și, am zis traducătoare, da, pe noi ne interesează poeta Lidia Vianu, născută în 27 iulie 1947. Am găsit pe platforma Liternet, la rubrica poetică, evident, din septembrie 2005. Este această prezentare, poemul Închisoare. Bineînțeles că o să fac doar o trimitere către acest poem, așa că o să vă citesc o selecție din el și vă invit să căutați dumneavoastră pe Liternet. Lidia Vianu și poemul Închisoare, extraordinar poem care, bineînțeles, că pune o mulțime de probleme și ne invită și la o meditație asupra propriului eu, evident, chiar dacă nu suntem în nicio închisoare, uneori am putea fi sau așa ne punem niște bariere și ne trezim în altceva, dar haideți să dăm cuvântul poeziei, că ea e mult mai importantă decât ce zic eu acum. Șed turcește pe podeaua goală, am aprins lumânarea în poală, patru pereți sunt la fel pentru tot, îngheață vorbe de socot, îți ninge la tâmple dezgândirea să nu se mai întâmple. Atâta lungă vreme am așteptat viitorul din trecut să mă cheme. Te-ai spulbera în stele, te-ai vârâ în pământ, vuiet de vânt. Nu ți-afli locul, n-ai vrea să fii nicăieri, așteptări temniceri. O mie și una de dimineți nenumărate, despică vremile în jumătate, mută-te dar în episfera de cliștar, să nu fie deznădejdea veche în zadar. Să nu fie nădejdea veche în zadar. Iată că pe mine m-a dus atmosfera poeziei în altă zonă, dar foarte interesant poemul, evident că vă invit să-l căutați, să-l citiți cu atenție și să vă armonizați măcar respirația cu el. Lidia Vianu, oricum, trebuie citit. Sunt foarte multe și traduceri Lidia Vianu, dar evident că pe noi ne interesează autoarea mult mai mult decât traducerile la acest moment. Un alt autor pe care l-am selectat în acest moment trăiește în Italia, este orădeanul Viorel Boldiș, născut în 1952, care este și jurnalist, dar evident că pe noi ne interesează poetul. În Italia a publicat foarte multe volume și este apreciat ca unul dintre românii care fac și, să zicem, mari servicii literaturii române. Am găsit două poeme publicate în revista Feedback,
de la Iași, condusă de Daniel Corbu, revista numărul 1-2 din 2020. Vă invit să căutați revista și să citiți acolo poemele. Eu am să fac o spicuire din poemul Două păsări, repet, autorul Viorel Boldiș. Suntem două păsări pe același cer, două naripate amețite care dau din aripi la fel până pier, în două orizonturi diferite. Oare doar dintr-o aripă, dacă am da, tu din cea dreaptă, iar eu din cealaltă, Duhul cerurilor ar împreuna orizont cu orizont la oaltă? E o întrebare la care trebuie să medităm și să vedem ce răspuns găsim, fiecare sigur o să găsească altul. Dar în poezie chiar e bine să ne punem și întrebări, sau poezia e bine să ne punem întrebări și noi să încercăm să răspundem. Și ca de fiecare dată, triad de la întâlnirea noastră un alt autor pe care l-am găsit prin intermediul platformei Literomania, Paul Țanicui. Născut în 1969, scenarist și regizor, prozator, are două romane apărute la Humanitas și volume de poezie. Dintr-unul din volumele de poezie apărut în 2015, cealaltă Inimă, apoi publicat în altă ediție sub titlul Inima de altă parte, un poem care este și în platforma Literomania. Am să vă prezint și este poemul, o să vă citesc un fragment, poemul Leagăn. Du-mă într-un oraș de sticlă, unde noaptea și ziua sunt la fel de cuminți. Du-mă într-un oraș de catifea, unde vântul e moale ca pielea ta. Du-mă pe aceeași bancă, unde nu plouă niciodată, doar uriași cu trăsuri albe agățate la gât vin și cântă. Ia-mă în casa ta din cărți. Așterne-mă pe pagina care ține loc de sobă și am să ard odată cu ea. Frumos, foarte frumos, Paul Țanicui, dragii mei, care, iată, a învățat film la UNATC, dar are condei. Și evident că poemul, cred că și altele, are calitățile care îl recomandă ca scenarist și om de film. Acesta a fost momentul de poezie. Sper că v-au plăcut sugestiile mele și o să le urmați așa firapăr ca să vă bucurați de splendoarea poeziei întregi, de poezia întreagă cum ar veni, de toate poeziile întregi și sper că vă place și acest compozitor englez, Elias Parish Alvarez. Și să-l căutați, să-l ascultați și singuri. Rămânem în lumea aceasta pentru că ne vom mai întâlni. Știți foarte bine, nu renunțăm la întâlnirile noastre. Toate bune!